Salutare! Mulți dintre voi ați dorit partea a treia din momente horror din desene animate, însă din cauza resurselor insuficiente și neofertante, am decis să schimb puțin tematica, nu total suficient cât încă să vă placă. Recent, creepypasta-urile sau poveștile de groază sunt foarte la modă. Deci cum să combini desenele animate și creepypasta-urile? Ei bine, printr-un top 3 episoade pierdute din desene animate. Deși este un top, poveștile sunt puse aleatoriu deoarece locul unei povești pe top variază în funcție de cât de horror o consideră vizionatorul. Toată lumea cunoaște desenele Mickey Mouse din anii 1930. Ei bine, se spune că un episod nu a fost niciodată difuzat. Nimic extrem de special în legătură cu acesta. Doar un tipar cu Mickey ce merge pe stradă în continuu, repetându-se pentru aproximativ 3-4 minute înainte ca ecranul să devină negru. Muzica de pe fundal, cu greu se poate numi muzică, fiind o singură notă de pian repetată la nesfârșit. Acesta avea o expresie neutră și nu veselă cum era obișnuit în episoadele normale. Însă se credea că după cele 4 minute, când ecranul se înnegrește, acolo este și finalul clipului. Însă când Leonard Maltin a vrut să-l introducă în episodul ce urma să apară, a hotărât că este de o calitate prea proastă pentru a fi difuzat. Însă a făcut o copie, fiind totuși munca lui Walt. Când filmul a fost introdus pe calculator și astfel digitalizat, s-a observat faptul că videoclipul avea în realitate 9 minute. După ecranul negru, care se termina pe la minutul 6, se relua imaginea cu Mickey, însă de această dată cu un sunet de geamăt, de plâns pe fundal, ca mai apoi să fie urmat de urlete groaznice până spre finalul clipului, după care se afișează logo-ul ca de obicei, cu un sunet de muzicuță stricată deasupra. Unul dintre angajați a fost pus să îl urmărească până la final și să noteze pentru fiecare minut ce se întâmplă. Se spune că după ultimul frame, angajatul a ieșit din cameră cu o față palidă și speriat a repetat de 7 ori: adevărata suferință nu este cunoscută, după care a luat pistolul celui mai apropiat bodyguard împușcându-se pe loc. Leonard Maltin susține că în ultimele frame-uri se afișează un text în rusă ce spune: observarea iadului îi aduce pe vizionatori înapoi. Deși au încercat să fie făcute copii de către angajați, cei care au reușit au fost imediat concediați. Dacă versiunea online există, nu se știe, însă se presupune că undeva pe internet zace sub numele de suicidemouse.avi. Cele 13 episoade Tom și Jerry realizate de cehoslovacul Gene Deitch sunt cunoscute pentru animația dubioasă și un nivel mai ridicat de agresivitate și violență. De această dată clipul nu a apucat să fie difuzat prea mult din motive ce am să vi le povestesc în continuare. Episodul despre care vă povestesc se numește Tom's Basement sau Subsolul lui Tom. Episodul începe cu stăpânul lui Tom, care în acest caz este bărbatul nervos pe care îl puteți recunoaște și în celelalte episoade realizate de Gen, ce îl bate pe Tom pentru că acesta stătea în fața ușii de la subsol. În următoarele minute are loc veșnica răfuială dintre Jerry și Tom, Jerry încercând de această dată să-l ademenească spre subsol pentru ca stăpânul să-l bată din nou. Zis și făcut, acesta reușește, stăpânul inervându-se și lovindu-l pe Tom, ce rămâne într-o baltă de sânge cu un picior rupt și alte fracturi animate ciudat de realist. În acest moment, Tom îl imploră pe Jerry să-l lase în pace, însă după ce râde malefic îl împinge din nou spre ușa subsolului.
Stăpânul înnebunește literalmente secvența în care camera se focusează pe fața acestuia ce își schimbă culorile și este animată cu o expresivitate fantastică. Lui Jerry se face aparent milă de Tom, ia un cuțit și îl înfige în piciorul stăpânului destul de grafic și totul la vederea vizionatorului. Cei doi cară cadavrul bărbatului în subsol, așezându-l pe o grămadă de alte cadavre în diverse stări de descompunere, după care dau mâna încântați de ceea ce au făcut. Fața lui Jerry pare acum înfricoșătoare, malefică. Îi spune lui Tom să nu crezi asta, după care îl înjunghe și pe acesta ce sfârșește lângă stăpân pe maldărul de cadavre. Scena se încheie cu Jerry așezând un anunț de vânzare locuință cu un zâmbet fals pe față, ceea ce ne face să ne imaginăm că Jerry va repeta fapta la nesfârșit în altă locuință cu alte persoane. Acum, din moment ce lucrez direct cu animatorii, apuc să văd episoadele mai devreme. Tocmai a fost făcut filmul SpongeBob și, din lipsă de creativitate, echipei a luat mai mult să dea drumul noului sezon. În sfârșit, eu și alți doi angajați eram în camera de editare alături de editorii de sunet și imagine pentru ultimele retușuri. Am primit o copie ce trebuia să aibă titlul Fear of a Krabby Patty, însă în schimb am primit o copie cu denumirea The Squidward Suicide sau Sinuciderea lui Squidward. Din moment ce varianta ce ajunge la noi nu este cea finală, colegii noștri își permit să mai facă glume, punând titluri diferite, un fel de glumă pe care o înțelegem între noi la nivel profesional. Așa că am bănuit a fi doar o poantă morbidă, nedându-i importanță. Muzica a început normal, ca și episodul, ce îl înfățișa pe Squidward cântând la clarinet câteva note în casă, la care SpongeBob începe să râdă. Acesta explică că seara va avea un concert și are nevoie de liniște. Așa că SpongeBob merge să se întâlnească cu Patrick. Tranziția obișnuită cu bule de aer apare, următoarea scenă fiind finalul concertului lui Squidward. Un murmur răutăcios se lasă în sală, după care mulțimea, în frunte cu SpongeBob, începe să huiduie. Nu asta era ciudat, ci modul în care ochii acestora erau animați hiperrealist. Nu erau cadre cu ochii ai unor oameni reali, însă pur și simplu era puțin mai realist decât CGI. Următorul cadru îl înfățișează pe Squidward, ce stă și privește în gol la marginea patului, după care începe să plângă pentru aproape 30 de secunde în care nu există efectiv sunet de fundal. După care, camera se apropie încet de fața lui Squidward, în timp ce o combinație de sunete stranii, plânset, urlete, toate realiste se aud pe fundal. Apoi, pentru o fracțiune de secundă, imaginea se schimbă. Probabil doar un singur frame era schimbat, așa că editorul a oprit să vadă ce era. Am fost scârbiți. Era o poză cu cadavrul unui băiat. Probabil nu era mai în vârstă de 6 ani. Era mutilat, iar organele lui erau așezate lângă el, pe ceea ce părea a fi o margine a unei străzi. Scena s-a întors la Squidward pentru 20 de secunde, după care un alt frame ascuns a fost depistat, în care părea a fi o fetiță, aparent de aceeași vârstă ca băiatul, torturată într-un mod asemănător. La finalul clipului se aude o voce groasă ce spune "Do it", adică fă-o, moment în care Squidward ia un shotgun și se împușcă în cap, rămânând într-o poziție asemănătoare copiilor din poze. Domnul Hillenburg a fost chemat, nici el neștie nimic în legătură cu cazul. Eu nu am mai putut rezista și am vomitat imediat. A fost ținută o anchetă întreagă pentru găsirea responsabilului, însă totul în zadar. Nici copiii nu au fost identificați, însă știu sigur că voi avea coșmaruri mult timp de acum încolo. Cam asta a fost pentru astăzi. Țin să vă amintesc că poveștile de mai sus sunt creepypasta-uri, sunt povești de groază, oarecum, ce pleacă de la adevăratele serii animate pe care le știți cu toții. Episoadele nu sunt reale și credeți-mă că și eu mi-aș dori să fie, însă evident un astfel de episod nu ar avea cum să fie difuzat și să treacă pe lângă atâția oameni ce au ca datorie să le verifice. Există clipuri credibile pe net, ca cele pe care le-am folosit în acest videoclip,
însă sunt imitații făcute de oameni talentați. Sper că vocea mea de narator a fost ok, nu am mai narat până acum și dacă nu vi s-a părut oribil, pot să mai fac serii de creepypasta-uri în continuare în cazul în care doriți. Până atunci însă mulțumesc de vizionare și ne vedem data viitoare.